Bun venit tuturor la etalarea Pick a Card, alege o carte sau mai bine zis alege un pachet și veți avea un mesaj specific pentru ziua de astăzi în comentarii. Să începem cu primul pachet. Deci pe al doilea îl dăm la o parte să vedem ce avem aici ca energii. Vom vedea finanțe, carieră, dragoste, relații, ce avem pentru voi. Vă puteți pune o întrebare deja picat, deci avem carul. Unii dintre voi posibil să călătorească sau schimbați un plan. Fiți atenți pentru că aveți 3 de monede. Mare atenție să nu dați bani cu împrumut sau apare o a treia persoană care se amestecă în niște probleme de familie. Deci, mare atenție la asta. Pajul de bâte. Cred că de la jumătatea lunii, pentru că este ca și cum ar veni a doua parte a acestei perioade sau în 2-3 săptămâni, aveți un program nou, aveți ceva la care voi doriți să investiți și de aici vin bani din exterior. Este ca și cum este o nouă sursă de venit. Iar aici aveți un 7 de cupe și aici avem eremitul. Eremitul vrea să spună că va trebui să iei niște hotărâri de care depind niște decizii foarte bune. Încearcă să găsești orice tip de răspuns. Aici, regele de săbii, 7 de monede, turnul, 8 de bâte, soarele, ceva care se schimbă, transformare. Nu e neapărat transformare. Eu am senzația că aici unii dintre voi care, dacă aveți un loc de muncă legat de armată sau poliție, se schimbă ceva, iar dacă sunteți cineva care aveți nevoie de niște acte, genul acesta, și care pur și simplu a stagnat, acum se deblochează pentru că aveți soarele și 8 de bâte. Turnul vine cu ceva la care nu v-ați așteptat și este, de fapt, cu acte în regulă, cu acest rege. Moartea și steaua este legat poate de ceva care nu a fost cunoscut, dar în același timp este misticul acela al Scorpionului. Este superb. Asta puteți să vedeți chiar pe horoscopul aprilie. Cei care doriți să mergeți pe Vimeo. Este vorba de o căsătorie, este vorba de ceva la care trebuie recunoscut. Deci ceva se întâmplă, dar pentru unii dintre voi, mare atenție, pentru că intră în discuție ceva care periclitează căsătoria sau relația voastră. Să vedem ce avem aici pentru voi. Spânzuratul, vă gândiți la niște idei, dar ar trebui să vă gândiți în revers. Deci, în momentul în care te gândești că vrei să faci lucrul acela, trebuie să te gândești care vor fi, de fapt, realizările sau beneficiul la acel ceva și atunci înseamnă că trebuie să schimbi ceva. 3 de monede. Cavalerul de săbii. Nu fi prea aspru cu cei din jur. Da, este un adevăr, este ceva care impui, dar nu fi prea aspru și fi foarte precaut. Precaut chiar în cheltuieli, pentru că dacă eventual tu vrei să investești în ceva, trebuie să știi cum poți să plătești, să acoperi acele cheltuieli, pentru că aveți 5-ul acesta de monede și este asul de monede. Ce vrea să-mi spună din nou asul de monede? Vedeți încă o dată eremitul. Wow!
Deci dacă eventual fie doriți să cumpărați ceva ce ține de pământ, fie doriți să închiriați un pământ, fie doriți să construiți ceva, la început vi se pare greu, eu spun să aveți toată atenția și să încercați în fiecare zi să mergeți să se ducă acel plan la sfârșit, pentru că veți câștiga, aveți soarele. Dar asta înseamnă ca tu, de fapt, să fii prezent acolo. Este ca și cum ai cere niște acte de construcție și actele respective posibil să iasă, nu știu în câte luni, 3, 6, 1 an de zile, dar tu dacă vei merge aproape zilnic acolo și vei pune presiune pentru ceea ce vrei tu ca să faci, se va rezolva. Deci, e un fel de a spune, caută soluțiile respective, searching, caută, pentru că vei găsi orice soluție. Pajul de bâte și steaua. Steaua este guvernată de Saturn, este casa 11, posibil să aveți niște resurse, să zicem, financiare din exterior. Ceva la care poate ați lucrat înainte și acum revin. Lumea și justiția. Justiția este ceva scris. Poate unii dintre voi aveți sau vindeți cursuri sau genul acesta sau poate călătoriți și este nevoie de un act aparte, genul acesta de energie. Dar încă o dată justiția ține și de acte, documente. Mare atenție, cei care călătoriți, să aveți toate actele posibile cu voi. 7 de cupe. Regina de bâte. Foarte activi, dar nu știți exact ce veți face. Ce vrea să-mi spună? Regele de săbii și 9 de monede. Veți primi o sumă de bani neașteptat, dar asta nu înseamnă că veți sta cu gândul la bani. Este inversul. Deci în momentul în care lumea, da, Saturn, în momentul în care vrei ceva să faci, în primul rând lumea are de-a face cu bâtele respective, cu mass media. Deci dacă tu vrei ca să-ți faci o reclamă din ceea ce faci, va trebui să fii prezent pe mass media. 1. 2. Aveți regii. Deci aveți și cavalerul de săbii, aveți și regele de săbii. Și aveți și steaua, cartea vărsătorului, casa 11. Deci, asta înseamnă că voi ar trebui să investiți în voi pentru a arăta lumii cine sunteți. Fie scris, fie să vinzi ceva, fie să faci un comerț cu ceva, fie să-ți arăți de fapt aptitudinile. Pentru că aici sunt de fapt aptitudinile tale. Și tu le arăți, fie este fotografie, fie este prin video, arăți ceea ce poți. Aveți de 2 ori cartea lumii și aveți justiția. Și aici vi se arată cum ar trebui să o arătați. Fie scris, fotografie, este cartea balanței. Balanța este guvernată de Venus. Venus trebuie să arăți frumusețea locului respectiv. Deci orice ați lucra, voi ar trebui să vă arătați de fapt talentele. Și aici vă spune că prin comunicare ceva neașteptat se întâmplă și noul acesta de monede este de fapt o resursă foarte bună. Este ca și cum vine cineva să investească în voi, dar din momentul în care nimeni nu vă cunoaște, cum ar putea să investească? Iar aici este faimă. Deci cărțile sunt foarte bune, dar totul depinde de voi, pentru că 7-l acesta de cupe vă spune că nu luați în seamă toate oportunitățile. Asta vrea să vă spun. Nu luați în seamă ce ar trebui să faceți. Să vedem aici. Economic.
Nu se poate. Deci, aveți eremitul peste tot. Aveți de 3 ori eremitul. Este ca și cum vă spune, ați pierdut contactul cu ceea ce este creativ, frumos. Uitați-vă și voi. Căutați răspunsul în voi, nu căutați în altcineva. Nu este de vină nimeni de ceea ce se întâmplă. Căutați acel răspuns în voi și ce atrageți. Este o lecție foarte importantă aici. Nu fi confuz în a lua o decizie. Fie că e o decizie financiară, în afaceri, într-o relație, în orice. Dar cu siguranță decizia respectivă te va ajuta. Poate că într-adevăr cauți pe cineva să-ți dea un sfat, dar acel cineva pe care tu cauți să-ți dea un sfat poate fi oricine. Este ca și cum te simți neîmplinit, dar în același timp știi că de fapt puterea este în tine. Diamantul ești tu, nimeni altcineva. Vedeți regele acesta de spade? În momentul în care vă impuneți și știți să comunicați și dați la o parte o comunicare falsă, unii dintre voi veți da la o parte o comunicare falsă, cineva care a mințit, veți descoperi lucrul acesta, dar în momentul în care voi arătați ceea ce faceți, imediat, ia uitați-vă ce avem aici, am tăiat cărțile, 8 de abundență. Aptitudinile voastre. Deci, succesul vostru este în detaliu și succesul vostru este ca orice proiect pe care l-ați făcut, efectiv să îl dați oamenilor, să le arătați oamenilor. Ăsta este mesajul pe care îl aveți. Și financiar este imposibil să nu vă meargă bine pentru unii dintre voi, pentru că asta vă arată. Fiți atenți la cheltuieli, fiți atenți la ceva la care voi v-ați propus și poate trec cheltuielile respective peste budgetul pe care voi îl aveți, dar vi se spune cu siguranță aici că este ceva nou, un proiect la care voi ar trebui să stați să-l terminați. Ce avem aici pentru voi? Fii optimist pentru că întotdeauna va fi cineva în viața ta și ai răbdare pentru că există acolo pentru tine o iubire adevărată care va veni. Dar acea iubire care va veni, ce-ar fi să o activați? Sud-estul vostru, 132 de grade, aveți videoclipuri pe Astrovedic, ce puteți să faceți vinerea? Care este legea atracției? Simplu. Cine dintre voi până la ora actuală în fiecare seară se spală pe tălpi? Da, aduce bani. Cui nu-i vine să creadă sau care vrea să asculte aceste lucruri, este bine sau mai este liber să plece în altă parte. Încercați o săptămână, nu mai mult. Încercați o săptămână. Mergeți, vizionați videoclipurile pe care le am pe Astrovedic. Cine le încearcă și se ține de ele, nu le face astăzi și mâine nu face. Nu. Tot ce faceți, dacă o faceți consistent și într-adevăr depuneți un mic efort, eu aș spune că ne putem auzi că într-o săptămână, 10 zile, să vedem ce se întâmplă. În primul rând aveți grijă de voi și al doilea rând veți vedea că într-adevăr se schimbă ceva în bine și mai ales că vă apreciați pe voi. Mergem la cealaltă, deci e minutul 14, după câte se vede aici. Să vedem ce avem pentru celălalt pachet. Vom pune acest pachet deoparte și luăm celălalt pachet, care de fapt avem 9 de monede din start. Deci unii dintre voi chiar așteptați acești bănuți.
Să știți că bănuții vor veni, dar fiind în Venus retrograd acum, eu v-aș spune că vor veni cam după 15-16 aprilie. Dar bănuții vor veni. Cam greu, au fost parcă blocați undeva, dar vor veni. Și vedeți încă o dată, în momentul în care aveți probleme cu banii, primul lucru pe care îl vedeți, ar trebui să vedeți vastul. Banii vin de la sud-est, dar mai întâi de toate vedeți bucătăria dacă este curată. Pentru că bucătăria este Venus. Dar lui Venus nu-i place să miroase a mâncare. Ce avem aici? Asul de cupe, vorbeam de Venus. Avem 4 de cupe, o nemulțumire. Avem regina de săbii și 10 de cupe, tăiați și spintecați. Deci dacă ați putea exact așa să țineți. Fără cuvinte. Aș spune că ați avut o mare dezamăgire și dezamăgirea respectivă nu a venit neapărat de la o anumită persoană, ci a venit de la toată familia persoanei respective. Aceasta este marea dezamăgire. 10 de monede. Asta este foarte bine pentru că vine exact în momentul în care ar trebui să vină. Prințul de săbii, din nou, deci deveniți, să știți că vă echilibrați financiar, deveniți foarte reci, aș spune, dar corecți în același timp, mare atenție la cuvinte, pentru că dor, regina de monede, 5 de săbii și Hierofantul. Posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face poate chiar cu ceva la care împărțiți averea. Iar cei care sunteți într-un divorț, poate că ați așteptat să vi se dea ceea ce vi se cuvine, pentru că aici avem Hierofantul și Hierofantul ține de căsătorie, dar cu 5-ul acesta de spade este ceva care se termină. 4 de spade. Unii dintre voi ați trecut printr-o răceală sau ceva mai mult care v-a pus la pat. Luna, lichide, vă trebuie foarte multe lichide și ia vedeți dacă într-adevăr aveți ceva, eu zic luna, e posibil să fie chiar îmbolnăvirea mamei, dar vedeți ce aveți pe direcția de nord-vest a casei. Poate ați pus un element, ceva care de fapt duce la îmbolnăvirea mamei. Întotdeauna trebuie să aveți grijă la aceste lucruri și mai ales cei care aveți de fapt zodia peștilor. Zodia peștilor în casa 8-a. Ok. Deci ar veni balanță, pentru că în casa 8-a vor fi peștii. Ok. Deci, nu ne ținem de semnele zodiacale, dar ne spune că de fapt se întâmplă ceva emoțional. Cartea lunii ține nu numai de casa a 4-a, ține de mamă și ține și de mâncare. Casa a 2-a. Deci, vedeți regimul vostru alimentar să nu vă pună la pat. Ceva se întâmplă aici. Să vedem ce avem aici cu asul acesta. Asul de cupe este foarte frumos, creativitate, poate începeți un nou proiect și încercați să vă dezvoltați și să scoateți acest 10 de monede. 4-ul acesta, eremitul, parcă nu mai dați de ceva la care voi căutați, să zicem, să puteți să investiți. Dar asta nu înseamnă că te vei opri. 10 de cupe, regele de bâte, wow! Cineva care a fost în viața ta ți-a stricat toate planurile. Ce ar trebui să știi?
asul de bâte. Să faci ceva nou, total nou și să arăți lumii ce poți. Fii corect, corectă și arată de fapt ce poți. Pentru că asul acesta de bâte învinge. Au picat 3 cărți. Ia să vedem ce avem aici. Justiția, lumea și pajul de monede. Deci mă repet și am să mă repet până toată lumea înțelege cine are de vândut ceva sau comercializează și vrea să fie văzut, să-și facă ceva ce ține de media. Nu neapărat un Facebook, să facă ceva la care știe că toată lumea are acces. Poți comunica, poți scrie, pentru că asta este aici. Vi s-a dat răspunsul. Și odată ce nodul nord, Rahu, este în Pești, vă ajută enorm de mult. Va schimba semnul, dar până atunci să știți că vă ajută extraordinar de mult. Este ca și cum îl mișcă pe Saturn. Obstacolul care vine acolo, el îl mișcă, dar trebuie să știi cum. 10 de monede, 3 de bâte, un plan bine stabilit îți aduce acest 10 de monede. Orice ar fi el, poate ai ceva care trebuie să îndeplinești la locul de muncă, poate ai în viața ta ceva la care trebuie să faci. Cavalerul de săbii, 2 de bâte, parcă încă nu știi pe ce direcție să mergi. Vei afla, pentru că vei lua o decizie bună aici. Nu lua decizia emoțional, pentru că 4 de cupe nu te ajută. Regina de săbii te ajută. Clar, mental, știi despre ce este vorba. 2 de monede. Echilibru, Arhanghelul Mihail. Sau Cartea Săgetătorului. Vedeți voi, Cartea Săgetătorului vă arată de fapt unde este Jupiter. Deci puneți accentul unde este Jupiter pe harta voastră în momentul acesta, tranzitul pe care îl face și acolo ar trebui voi să puneți mai mult efort. Pentru că vă arată că de acolo se extinde, de acolo vin banii. Regina de monede. Este energia voastră în momentul în care voi vă plătiți toate cheltuielile și facturile. Deci, 3 de monede. Vă spune că munciți foarte mult, că aveți ceva în minte, doriți să mergeți. Vi se spune că 3-ul acesta de monede e posibil să vă uniți cu niște colegi sau eremitul cu cineva care are o experiență și care dorește să împărtășiți experiențele respective pentru a vă ajuta să reușiți. 6 de monede. Unii dintre voi ați pierdut această primă și de ce ați pierdut-o? 6-le ăsta de monede. Asul de monede, pentru că ați făcut un proiect care, de fapt, doreați să-l faceți singur. Dacă voi veți merge în grup, ca echipă, cu oameni, vedeți 3 care, într-adevăr, să schimbați, de fapt, acea informație, da, vedeți? 2 de cupe. Dacă vă asociați cu cineva sau dacă schimbați acea informație, cu siguranță veți câștiga mai mult. Hierofantul. Unii dintre voi, artistic, dacă veți lucra artistic, pentru că aveți și echilibru. Hierofantul ține de religie, ține de temple, ține de biserici. Deci, poate unii dintre voi aveți ceva de a face la care reconstruiți 5-ul de spade. Reconstruiți ceva. Reparați ceva. Hierofantul. Regele de săbii. Comunicare. Este un fel de a vă spune comunică sau comunică cu acea comunitate din jurul tău, pentru că te va ajuta. Iar aici aveți cavalerul de săbii. Luați o decizie. Steaua. Cartea vărsătorului.
Pentru a deveni cineva ostea, ar trebui să vă știe lumea. Și chiar dacă vecinii din jurul vostru, poate voi chiar nu știți, dar aveți nevoie de ajutor, este bine să puneți în discuție acest lucru. Cineva aici, eremitul și hierofantul, poate fi cineva bătrân. Cineva care te va asculta, cineva care te va ajuta. Ce avem aici pentru voi? Ce avem aici pentru voi? Ce avem aici pentru voi? Ia să vedem. Finanțe. 5 de emoție. E un fel de spune. 5-ul ăsta de emoție, tu poți să treci peste perioada respectivă, nu intra în depresie, știi că ai pierdut ceva, dar în fața ta deja ai un câștig. Care este de fapt acel câștig? Și îți spune mesagerul de acțiune și asta înseamnă că trebuie să acționezi în ceva. Tu nu poți pur și simplu să stai să te gândești la ce ai avut, ce ai pierdut, ce este. Nu, ți spune că de fapt trebuie să te miști. Șase de gândire. Deci 6 de gândire este 6 de săbii. Ce-ți spune? Treci peste. Pentru că la orizont este cu totul altceva. Este o tranziție. Cu siguranță este o tranziție. Și cineva te va ajuta. Este imposibil pentru că îți spune să acționezi și cineva te va ajuta. Să vedem ce avem aici. În momentul în care tu acționezi, ce avem aici pentru voi? Avem 10 de abundență. Hai să fim serioși. În momentul în care nu suntem de fapt depresivi, în momentul în care avem încredere în noi și știm cum trebuie să acționăm, cu siguranță poți să faci totul și atunci ești mândru de tine că ai reușit. Asta înseamnă să acționezi. Este aceeași carte. Stând și așteptând, nu se va întâmpla nimic. Deci găsești soluția făcând ceva. Dacă nu faci nimic, înseamnă că te gândești și atunci este overthinking, adică te gândești degeaba până ți se arde creierul că n-ai găsit o soluție. Nu, faci ceva, mișcă-te, poate stai de vorbă cu cineva, poate îți dă o idee la ceva sau cauți ceva la care să găsești soluția respectivă. Fie îți găsești un job, fie încerci să găsești cu totul altceva, dar găsești o soluție. Dar cu siguranță poartă un rol extraordinar de mare aici hierofantul. Poate chiar un preot de la biserică, poate chiar cineva care este într-un consiliu al primăriei sau cineva care are putere în comunitate. Cu siguranță te va ajuta. 10 ăsta de abundență vine, dar nu vine singur. Nu plouă pur și simplu. Vine după un efort, dar efortul respectiv trebuie să știi că ai de suportat poate o răbdare de fier, pentru că asta îți dă hierofantul aici. Eliberează-te de ceva pentru a-ți reveni înapoi și pentru a-ți controla viața. Iar aici dați o șansă la ceva la care poate unii dintre voi v-ați dorit să aveți pe cineva în viața voastră. Dar încă o dată aici, eliberându-te din ceva înseamnă că ai gândurile către o anumită persoană sau poate persoana respectivă pentru tine este această persoană la care o judeci. În momentul în care tu nu ierți și nu mergi mai departe, tu de fapt ești legat ca un lanț, să zicem, de gândirea sau faptele la care au fost între voi doi. Și pentru a trăi ceva sentimental frumos înseamnă că trebuie să te desparți mental de acest cineva. Numai bine, la revedere, o zi frumoasă!